Următoarea discuție pe care o să o avem astăzi o să fie cu Vlad Gireadă, îl văd aici, vine spre noi. Vlad care ne va spune mai multe lucruri despre recrutarea internă versus externă, ce nu știm despre angajații noștri și cum ne ajută tehnologia în HR. Avem aici microfonul pentru Vlad și aveam și un pointer care e acolo pe masă, dar care azi noi n-am știut să-l folosim. Cred că ar fi bine să ne facem un training sau să vedem cum funcționează el. Vlad, te ascultăm. Acum ar trebui să... Okay, După perfect. ce îl pornești, mai durează un pic până se conectează. Așa. Cred că merge. Sper să mă ajute și tehnologia, măcar să existe un vizual în spate. Mulțumim pentru invitație, mulțumim că ne-ați primit aici. Eu sunt Vlad, sunt Business Development Manager la Nestor și astăzi am decis, de fapt, împreună să deschidem un subiect care este destul de sensibil în general în organizații. În momentul în care vorbim despre recrutare, vom vorbi despre recrutare internă sau recrutare externă. Care ar fi, de fapt, cel mai relevant punct și cea mai bună abordare pe care ar trebui să o avem noi, ca, de fapt, mai mult voi, ca și oameni de HR, dar în general, în momentul în care vorbim de angajați. Așa că aștept să avem și prezentarea și să putem începe. Între timp, cum sunteți? Pe aici, cu treabă. Treabă să ascultăm. E perfect. Cred că încet, încet suntem acolo. După cum vedem, deja vorbim despre tehnologie avansată, Canva, recunoscută pentru câtă inteligență artificială are și cum... Perfect. Da, încercăm să ținem pasul, doar ca să mă prezint și din ce generație fac parte, pentru că s-a tot discutat și se discută foarte des despre asta. Sunt născut în 1997, deci printre primii din generația Z, chiar în ianuarie, deci aș putea spune chiar primul batch. Așa că pot să vorbesc în cunoștință de cauză un pic între ce înțelege un milenial în momentul în care se angajează, ce înțelege un om din generația Z, poate mai puțin din generațiile anterioare, poate mai puțin din generația Alpha, dar cu siguranță pe cele două, între milenial și generația Z, voi putea discuta și răspunde ulterior și la întrebări. Deci, cum spuneam, vorbim despre recrutare internă versus recrutare externă, deci este clar o bătălie aici. Ce știm despre angajații noștri și cum ne ajută tehnologia? Haideți să vedem dacă ne funcționează. Nu funcționează, așa că o să am nevoie de ajutor să mergem la următorul slide și voi renunța la telecomandă. Dacă ne zici și cum ajungem la următorul slide. Ar trebui să se poată da click și să meargă la următorul slide. Ok, perfect. O să începem cu număr 85 de milioane și să mă dau un pic mai așa. 85 de milioane de joburi care vor fi automatizate până în 2025. Putem să trecem și mai departe la următorul slide, unde vorbim de 50% din angajați care vor necesita recalificare pentru a putea ține pasul cu progresele tehnologice, 40% din companiile globale care vor trebui să revizuiască strategiile de management al talentelor. Din nou vorbim până în 2025. Puteam să rămânem, este ok. Dar asta înseamnă că, de fapt, nu anul 2025 va veni să ne revoluționeze, nu vom vedea în 2025 jumătate din oameni angajați mergând pe stradă, alergând să se recalifice, ci vorbim, de fapt, despre faptul că suntem în momentul de față într-o schimbare și trebuie să adresăm, de fapt, aceste trenduri pe care le vedem astăzi. Și neapărat va trebui să apelăm la resursa umană și aici vom vorbi despre a merge în extern sau a merge în intern și a evalua oamenii noștri, să vedem pe cine putem aduce mai departe în pozițiile cheie pe care le avem în companie. Dar de regulă vom ajunge în principal să căutăm oameni în extern pentru că ne este poate mai ușor. Este de fapt primul go-to în momentul în care vorbim de recrutare și asta auzim de la majoritatea oamenilor de HR cu care discutăm și putem trece la următorul slide unde o să vedem de ce preferăm recrutarea externă. Și este perfect normal, este perfect natural. Da? Vom vorbi despre un acces mai ușor la date,
despre niște profiluri complete pe care le vedem la potențialii angajați, o idee de transparență și claritate și o obiectivitate aparentă. Dar aș vrea să reiau cuvântul aparentă și aparent, pentru că de fapt la asta se rezumă tot ceea ce vedem aici. Fie că vorbim de accesul la date, da? Unde, bineînțeles, vom putea găsi mai multe informații despre candidați în piața externă, doar că nu vor fi neapărat bazați pe framework-ul nostru. Și același lucru putem să spunem și despre profilurile pe care le vedem și despre ideea de transparență și claritate, care nu sunt neapărat bazate pe ceea ce avem noi astăzi, nu sunt neapărat bazate pe înțelegerea noastră a unui text, în primul rând, și ceea ce vrea să transmită un candidat. Spre exemplu, eu am avut o situație unde am fost contactat pe o poziție de account manager, care de fapt se traducea la ei pe o poziție de customer success manager. Însă eu eram account manager în poziție de sales, ceea ce înseamnă că, clar, cineva a mers, s-a uitat peste faptul că eu am fost într-o poziție de account manager, dar nu a intrat poate mai mult în detalii sau poate definiția pe care o are nu este aceeași cu definiția pe care o am eu și poziția pe care o aveam eu de fapt. Ceea ce de fapt traduce acest amalgam pe care îl putem face în momentul în care vorbim de recrutare externă și de aparentul acces la toate informațiile sau la mai multe informații pe care le avem în extern pentru candidați. Așa că putem merge la următorul slide și, cum spuneam, realitatea este de fapt că de cele mai multe ori vom ajunge să descoperim niște nepotriviri ascunse, da? Unde candidatul ideal, în teorie, da, nu se va potrivi și în practică, deci vom vedea că are poate competențele necesare, are experiența necesară pe care noi am adus-o într-un job description, dar în momentul în care am avut interviu sau managerul a avut interviu sau M+2, da, vorbim poate de directori sau orice altă poziție și nu doar de joburile entry level, vom vedea că de fapt există o incoerență, că de fapt omul acela nu este ceea ce ne-am fi dorit, pentru că trebuie să îl definim conform așteptărilor noastre în companie, dar asta înseamnă dinamici în momentul în care vorbim de ce înțeleg eu pentru un om bun, ce înțelege managerul meu și ce înțelege directorul și în același timp angajatul. Așa că dacă este să luăm pe toată lumea, nu va fi nimeni care să aibă aceeași definiție astăzi, pentru că nu există un element de definire totală și de înțelegere pentru toată lumea. Așa că putem să mergem mai departe. Da? Cum spuneam și mai devreme, rezultatul este că ne grăbim spre recrutare externă, pentru că nu înțelegem nici noi exact unde suntem în momentul de față în companie și în această grabă pierdem, bineînțeles, talentele valoroase pe care nu le cunoaștem, pentru că nu știm cum să le evaluăm, nu știm cum să vedem care sunt cei mai buni oameni. Putem să continuăm? Perfect. Așa că haideți să aducem atenția în intern. Dacă am aduce, de fapt, discuția aceasta spre a face o recrutare internă și am valorificat, de fapt, talentele pe care noi le avem deja, unde vorbim de oameni, din nou, care au aderat la cultura organizațională, care știu, de fapt, despre ce e vorba și care în companie și spre ce ar trebui să se îndrepte. Așa că venim cu un răspuns și putem să trecem la slide-ul următor, care astăzi se traduce, din punctul nostru de vedere cel puțin, prin skill-uri. Da? Vom vedea de fapt și Skill Navigator, dar în primul rând vom vorbi despre skill-uri. În moment, skill-uri, competențe, da? Putem să le traducem. Din punctul nostru de vedere, din punctul meu de vedere, competențele sunt rezultatul unui set de skill-uri, dar cu siguranță o rezultat a skill-urilor, ceea ce înseamnă că odată ce vom pleca de la o bază, spre a defini ce înseamnă un om performant la noi în organizație, vom putea lua ideea de skill-uri și a ajunge să avem, de fapt, framework-ul despre care discutam mai devreme. Vorbim despre skill, strategize, know, identify, leverage and learn și vom intra un pic în detaliu în slide-ul următor. Și aș vrea să le iau unul câte unul. Începem de la strategize, da? Unde definim, de fapt, strategia bazată pe skill-uri a organizației, unde vrem să ajungem față de unde ne situăm noi astăzi, care sunt competențele pe care dorim să le aibă angajații noștri și spre ce am vrea să ne îndreptăm.
În al doilea rând vom merge spre cunoaștere, da? Vom înțelege inventarul de skill-uri, da? Și necesarul de skill-uri pe care avem în companie astăzi și în următoarea perioadă. Vom obține o imagine clară și cuprinzătoare asupra unde ne situăm noi din punct de vedere al skill-urilor, dar în primul rând unde se situează angajații, și așa ajungem la punctul de a identifica, da, odată ce am definit skill-urile fiecărui angajat cu un nivel poate de performanță pe fiecare skill, vom identifica care sunt lacunele, care sunt gap-urile de skill-uri, vom putea anticipa care vor fi nevoile pe partea de learning, care vor fi vom putea anticipa care vor fi oamenii care ar trebui să învețe mai mult, care ar trebui să ia anumite learning-uri sau poate care ar fi mai buni pe alte roluri. Da? Și ajungem de fapt la leverage, de fapt ne vom folosi de informațiile pe care le avem astăzi în ceea ce privește skill-urile angajaților noștri pentru a-i putea aduce și ai putea ajuta să ia niște oportunități de learning, a putea ajunge să facă upskilling, reskilling și la nivel de companie, da, să personalizăm un pic experiența aceasta, nu doar să luăm un individ ca un job description, nu doar să luăm un individ ca fiind parte dintr-o echipă, ci să luăm un individ ca fiind un rezultat al experiențelor sale, al skill-urilor pe care le are astăzi și al potențialului pe care le are pentru viitor. Și așa ajungem de fapt la promova învățarea, care duce neapărat la o creștere în engagementul companiei, o creștere în dorință, în engagementul angajaților, mă scuzați, în dorința lor de a face mai mult, de a crește, pentru că în momentul acesta am vorbit despre o transparență, da, în ceea ce privește așteptările pe care le are angajatorul, în primul rând, dar și așteptările pe care le va avea angajatul și ceea ce va trebui să facă să poată deveni un om performant în echipă. Și despre asta discutăm ulterior, dar am primit de foarte multe ori, de fapt, acest argument că, ok, dar pare complicat. Pare complicat pentru mine, ca om de HR, să pot să ajung să fac toate lucrurile astea. Și, de fapt, de asta venim astăzi și vorbim și despre tehnologie. Pentru că în momentul în care vorbim de tehnologie, în momentul în care vorbim poate de AI, da, vorbim de un partener, da, de un companion, noi le spunem în engleză, pentru că ar trebui să vină în ajutorul oamenilor de HR sau diferite alte, dacă vorbim de alte tipuri de tehnologii, diferite alte domenii, nu să ia jobul, nu să ia jobul altor oameni, da, ci să faciliteze de fapt o tranziție mai ușoară a angajaților și a oamenilor de HR în primul rând. Așa că, odată ce vorbim de tehnologie, vom vorbi despre accesul la librării de skill-uri, despre automatizarea mapării skill-urilor și deci un acces de fapt mult mai rapid și simplu la datele pe care le avem astăzi despre angajații noștri, astfel încât să putem vizualiza skill-urile în detaliu, să identificăm lacunele de skill-uri sau gap-urile despre care ziceam mai devreme, iar ulterior să și acționăm pe ele, să generăm planuri de dezvoltare și să ajungem, bineînțeles, să luăm decizii bazate pe date concrete, să reducem efortul administrativ și de timp pe care îl alocăm în creșterea și analiza angajaților noștri astăzi și, bineînțeles, analizăm dezvoltarea angajaților bazat pe obiectivele pe care le-am setat ca și companie. Okay? Ce înseamnă asta pentru tine? Vei afla cine sunt top performerii tăi, care sunt talentele cu cel mai mare potențial, unde există gap-uri de skill-uri, care este strategia pentru acoperirea lor, cum poți să justifici bugetul pentru învățare și dezvoltare. Putem să mergem mai departe, să discutăm și despre angajați, bineînțeles, și ce ar câștiga ei. În primul rând, vor fi pregătiți pentru a deveni noi lideri, vor avea un parcurs clar definit și vor ști care este dezvoltarea lor personală, că se vor simți prioritizați și valorificați în companiile în care sunt, ceea ce înseamnă că vor deveni automat și mai implicați și vor rămâne mai mult timp în companie. Vom vorbi despre rezultate pe care putem să le avem, fie că vorbim de creștere în productivitate, retenție, implicare și o scădere în fluctuația de personal. Putem să mergem și mai departe. Am avut, în schimb, de foarte multe ori întrebări de genul, ok, dar pe mine ce mă oprește să mă duc să văd informațiile pe care le-am putea găsi în tehnologiile HR în afară? Răspunsul meu aici este destul de simplu. Se poate. Bineînțeles că putem să ne folosim de tehnologiile exterioare, dar nu vom vorbi de o centralizare a datelor
informațiilor la nivel de companie. Vom vorbi din nou de niște date random pe care le găsim în afară și pe care trebuie să le filtrăm ulterior. Am câteva slide-uri și termin. Da? Tehnologia HR este scumpă, auzim asta destul de des și haideți să analizăm doar pe scurt ce înseamnă asta. Dacă putem să trecem la slide-ul următor. Da? Cât ne costă de fapt să angajăm din extern? Vorbim de un cost mediu de între 4.129 și 4.700 de dolari. Este nevoie de 25 de zile pentru a ocupa un post vacant. Un angajat nou are nevoie de la 8 până la 26 de săptămâni pentru a avea productivitate maximă. Doar un angajat nou performează la doar 25% din potențial în primele 3 luni și un angajat recrutat din extern vine cu 21 mai multe șanse de a părăsi compania, contrar așteptărilor, pentru că am spune că dacă este nou ar trebui să stea mai mult, dar de fapt vedem că 47% din angajații recrutați din intern rămân cel puțin 3 ani, au mai mult succes în noile poziții. Recrutarea poate dura cu 20 de zile mai puțin sau poate să nu dureze, pentru că putem să vorbim și despre succession planning și să știm anticipat pe cine am putea să aducem în noile poziții și bineînțeles când vorbim de costuri, vorbim de niște costuri reduse de la 3 până la 5 ori față de recrutarea în extern. Așa că tehnologia HR, după cum spuneam, nu înlocuiește, vine să susțină procesele și ca să ne înțelegem, nu este nevoie să facem o schimbare radicală, există soluții astfel încât să putem face o schimbare treptată și să avem o adopție de la angajații noștri, să înțeleagă de fapt de ce vom veni cu tehnologie și să putem avea rezultate pe care ni le dorim la nivel de organizație. Bineînțeles, cum spuneam, nu este un inamic, ci un activator. Putem să trecem mai departe pentru că suntem foarte aproape de final. Avem și un QR cod pregătit și dacă, bineînțeles, doriți să aflați mai multe, să vedem un pic împreună despre cum am putea ajunge acolo, cu mare drag, oricând suntem aici să putem discuta mai mult. Este QR codul pe care puteți să-l scanați și să ajungeți la noi pe site, ajungeți în contact cu mine, eu sunt și pe LinkedIn, da? Deci ne putem auzi în orice variantă. Vă mulțumesc mult! Mulțumim frumos!